Hai să vă arăt un embrion de ziua 5-a, un blastocist foarte frumos. Eu sunt Ioana Nistor, embriolog la Wellbun. Sunt în această meserie de 15 ani și acum îmi desfășor activitatea aici împreună cu o echipă foarte prietenoasă. Și cea mai mare plăcere a mea este să creez viață la acest microscop și Wellbun mi-a împlinit un vis de a vedea și produsul finit, în ghilimele, adică bebelușul, care se naște la un etaj mai sus, după 9 luni. Ce mă face pe mine mai aparte față de ceilalți colegi din această profesie este faptul că înainte de a îmbrățișa meseria de embriolog am parcurs un drum foarte anevoios în infertilitate, care s-a concretizat cu un copil superb.